Astăzi am fost invitați oficial de reprezentanța Consiliului Europei în Republica Moldova, unde am avut o întâlnire cu raportorii. Cel mai important este noul raportor pentru Moldova, doamna Marie-Yvonne Blondin, parlamentară din Franța. Și am accentuat în primul și în primul rând relația foarte bună a partidului nostru cu structurile Consiliului Europei și puntea pe care în ultimul an reprezentanții partidului a reușit să o construiască cu această importantă instituție europeană. Noi am prezentat punctul de vedere al partidului nostru în ceea ce privește starea acestor valori și evident că numai democrație funcțională, stat de drept și drepturile omului nu avem în Republica Moldova, deci noi avem altceva care îndepărtează Republica Moldova de la standardele europene pe criteriul acestor trei valori. Discutat despre situația din municipiul Bălți, despre represiunile politice prin care sunt de fapt îndreptate împotriva consilierilor din Bălți, membrilor familiilor lor, despre represiunile politice îndreptate împotriva tuturor primarilor de la partidul nostru, consilierilor și membrilor care astăzi sunt în partidul nostru. Evident, nu a lipsit tema în cadrul acestei întruniri despre vizita recentă la Strasburg, unde am avut o intervenție oficială în cadrul Congresului Autorităților Locale și Regionale. Le-am povestit despre acțiunile, de fapt, eu le-aș spune banditești pe care au încercat să le întreprindă autoritățile din Moldova. Сегодня мы встречались с представителями Совета Европы, где я, как primar города Басарабяска, рассказал о том прецеденте, что произошло у нас в городе. То давление, которое происходит на местных избранников и по отношению ко мне, как примарю города. То уголовное дело, сфабрикованное господином Бакалымом, прокурором, и дело, которое было сфабриковано, оно было перенесено из Бессарабки в город Хенчеште. Наверное, так угодно сегодня нынешним властям. То, что происходит в Молдавии уже в последние, особенно в последние три года, не подлежит обсуждению. Сегодня должны нас услышать не только меня как примаря города, но и избранников, которые страдают не только они, а их семьи, их родственники. И я надеюсь на то, что нас услышат. Am discutat despre încălcările admisie în cadrul cauzelor penale intentate împotriva lui Renato Osată, cât și a celorlalți prin mari, inclusiv și domnul Cimpoieș. Deci încălcarea dreptului la apărare, încălcarea dreptului la un proces echitabil și, desigur, scopul acestor cauze penale intentate împotriva lui Renato Osată și a primarului din acest partid. Deci sper că mesajul nostru a fost auzit, iar invers, mesajul urmează să fie transmis organelor de urmărire penale din Republica Moldova pentru a-și revedea acțiunile sale, pentru a-și revedea acele ordonanțe de pornire a cauzelor penale, pentru a pune punct și capăt dezmățului care cu adevărat astăzi are loc în Republica Moldova.